Te-am întrecut. Face hide and seek, cred. Sau nu știu, Leo, te bagi la eveniment? Deci te bagi la eveniment? Uite, lasă-mă să zic ceva. Oricum, dacă eu am șanse mari în plus, dacă e să fiu cu Aida, pentru că ea vrea să ajungă fix la acel liceu, fix la aia pe care vreau să intru eu la liceu, deci o să mă văd cu ea mereu. Să mă bată mama, că se te dacă m-am mâncat prost. M-am mâncat prost, că. Mamă, de vânzare un Volkswagen Golf 4, un Volkswagen, un Beetle, o Toyota. Bă, Doamne, ce faci, mă? tu ești normal. Mă, Deci boule. dacă mi spar berea. Ce faci? Am înțeles. Stai așa, că... Ce poliție? Nu ți-e rușine? Țipă după el, nu-mi zi așa. Poliția, bă, nesimțitule, dacă vine poliția, să nu-ți fie rușine atunci să-i spui că tu ai dat peste mine, mă, nesimțitule, Da, care ești mă, tu. hai. Nu ți-e rușine? Hai. Prietene, Doamne, ce... Like a boss. Ai, bicicliști care abia intră pe server. Cine mai vine, mă? da, nu vrei pe asta de OSR? Doamne, dar lăsați-mă în pace, ce vrei? Ați intrat Te în... agresez.